M-am spart pe reclame. Salutare, Ghi. Ochii verzi ca iarba, lasă-mă să mă uit în ei. Am pupila dilatată când te uiți în ochii mei. Nu vreau speed, nu vreau cox, nu vreau pile. Să-l bam, te califici măcar o dată, nu știu. Să te dai cum arăți. Ce-ar Speedy? Ăsta, Weezy. Hai că Speedy. 7, ești nebun? 7, bro. Acum băgai boțul să crească la 1000, îți dai seama. Băi, să uitați acolo de un like. Mamă, ce vreau și skin-ul ăsta să mă moară așa. Bă, o și pe Envy, nu? 8, ca ce bine. Pe cine? Envy, îl știi că. Da. Bă, cred că au avut la un moment dat boss pe live, mă, nu știu ce. Da, știu, păi se bagă. Scuze pentru data trecută. Nici nu mai știu mai dar e ok. Băi, ia mă, pot să bag boss pe live și să mă bage la recomandate? De fapt, nu, mă, nu sunt de la. A, deci Salvă 3 ore de live, ești nebun, nu m-am făcut de sărăc. Nu vreau și noi. Ziua, jucăm două sau băgăm niște endgame-uri? Ce vrei, ce vrei? Păi ce vrei tu? Păi vezi ce vor oamenii pe live. Băieți, ce vreți? Endgame-uri sau bag două cu Weezy? Endgame. Endgame? Alte 4, ok. Atunci băgăm endgame-uri. Stai așa să bag și o melodie din aia Blanaus. Ia uzi. Zici persoane pe live așa rapid? E clar. E bine. Ia uzi. Night calling in a phantom. Told them, hold it, don't you panic. Took an island, fled the mansion. Drop the roof, more expansion. Yellow coupe, you can stand it. Bitches undercover. I'm an ass and titty lover. Guess we all been for each other. Now that all the dogs free. And we out in these streets. Can you do it? Can you pop it for me? Pull up in a demon on guard. Looking like I still do fraud. Flying private jet with the rod. It's that Z shit. It's that Z shit. Pull up in a demon on guard. Looking like I still do fraud. Flying private jet with the rod. It's that Z shit. It's that Z shit. Blow the brains out the coop. Polly one on top, but I'm on mute. I'ma bust her wrist out cause she cute. Yo, salutare unii. Pot juca? Da, pot juca. Bă, stai de scoateți fake-ul, mă. De pe public, să intrăm și noi pe public. De bine. Uite bine. Deci am cumpărat cu codul tău, ia vino aici. Ce ai cumpărat cu codul meu? Ia. Ia uite, bucket. Așa săracă e. Hai bă, Enigma, numai că asta are armele noi.
Bă, uite, să intri și tu după, când poți. Da, da, e la mână acum. Hai, bă! Aoleu, intră side dogs. Băgat codul, stai. Băgat codul. Ce cod să băgăm? Ia zi side dogs. Ce cod? Nu să bară rății rebelion, să dox, ești prost. Nici nu există, brother. Nu mai fi așa cringe. Ba, da, există. Nu mai fi cringe, Sidox, nu-ți mai faci promovare la alții. Oricum nu înțeleg. Da, ha. Da, mă, da. Nici nu știu cum e codul tău, neighbor. Bro, oamenii mei fac team, bro. Bă, păi vă dau kick dracu dacă faceți team în pula mea. Care vă face timp? E unul Mr. Closing este, știu că face team. Știu că face team ăla. Bă, am făcut 2 kill-uri cu trapa după ce am murit. E clar. Bravo. Bro, nu mai faceți team, copii retardați. Doi au venit. Bă, nu băgăm versiunea a 4-a, Nu. că e mai bună. Dacă are armele noi versiunea 4, da. E că bumbo. De ce îmi dă frate cu tâmpenia asta de shotgun care nici nu există? Aca... Și am și pe team-ul vostru. Pistol shotgun, dacă nu este pistol shotgun, cum se numește mă shotgun în aer? Că l-am și dat afară din inventar. Fac asta, mă să fac asta mai târziu. Hai că da? Ce pișat e cu lag meu, bro? Nu mai spamate drag. Hai, bro. Acum dau de NXS Yanis. Scuiți. Păi să dați acolo să dați un like, un subscribe și un share, băieți, dacă dați share acolo să fim cât mai mulți, e Blanaos. Salut fiarele spațiale. Băgăm endgame-uri dacă sunt mai mulți. Dați acolo un share, băieți, dacă vreți endgame-uri. Cine vrea endgame-uri să dea acolo mare share, băieți. Endgame-uri deja facem. Vrem și noi la recomandate și avem mai mulți pe live. Vreți să facem mare endgame-uri. Hai pe versiunea 4-a. Să bage careva versiunea 4-a care știe ideea. Eu nu știu. Bă, endgame-uri deja facem. Ai vrut să zici custom-uri? Nu mai știi? Bine vorbești sau cu Denis sau cine spune? E clar, dacă așa jucăm cu tine în Rebelion, da, te mai știu, fiarele spațiale. După nume așa, bine cunoscut puțin, cred. Mulțumim mult pentru abonare, Chris. Eu sunt Delte, am jucat Minecraft acum 2 ani pe Doors. Ah, Delte, bro! Mamă, ce vremuri, bro, adevărat, bă! Bă, ce vremuri! Fludurile și alea, mamă, să moară Jean. Bagă enigma, e mai fain. Dar dacă avem arme noi, prostule, și nu mai se te treacă, poate cu moderatorul ăla.
Hai că m-am auzat. Acceptă. E E restoring mai faină. Dacă are armele noi, e faină, știu. Nu joc fără armele noi. Mamă, cât sunt! Că ne intrăm pe degeaba fără armele noi. Acceptăm la băieți. Dați acolo un share, vă rog eu, și suntem și mai mulți, facem și endgame. Facem și customer dacă dați share. Băi, reveneam, mă. Zici eu. Ok. Care dă share, facem customer. Mersi mult pentru abonare. Eu am dat și Mai eu. ajută, Nu Dani. share, fete. Am dat și eu pe am un PPS. Și eu 2. 2 FPS-uri. Am înțeles, gata, hai că Minecraft pe calculator de la NASA am 5 FPS-uri, da. Păi, splendid chipsuri pe mouse și prost. Îți mai joci Minecraft? Nu știu, nu cred. Sau salut. Ce tryhard joci? Mersi mult. E clar. Îmi dă și destul de atunci. Hai, da. Bă, Darius, stai pe Discord. No. Oleu, ce praf. Sunt, nu văd. Hai custom, băgăm custom dacă sunt mai mulți pe live, mă. Materiale, nu te cred, nu mai am. GG. GG. Băi, dați acolo un share. Care are codul nu sub jos rebelion pe shop, e șmecher. Eu. Eu l-am. Eu. Care are codul nu sub jos rebelion pe shop. Eram curios să văd ce mai postezi și te-am găsit live. E clar. Aie. Mamă, cât Mai suntem. surzit. Știu, bro. Suntem vreo 16-17. Suntem 100 de mii. Mamă, ce lag. Mamă, bă, ăsta dă endgame. Ăsta dă endgame, bro. Suntem 9, suntem 9, bă. Suntem 15, bro. A, 15. M-am luat după... Da, prea mulți, prea mulți. Prea mulți, bro. Champagne. Aveți numai 5 și 20 pe live. Dați acolo share, vă rog, frumos. Ce că da? Era să uit, bro, să dau și pe Discord, comunitate. Darius. Că sunt Nu live. intru pe Discord, înțelegi, e copil retardat. 1472 de abonați și acum 3 minute aveam 1469, e ok. Nu mă supăra, adică e frumos. Că tu n-ați supărat. Bă, uite ce faci. Bine, bro. Am avut și Salut, Dorin. nervuri. Bă, hai, bro, să punem și pe comunitate. Hai, ce copil major. Hai să intrăm pe canal. Câți? Aici, câți? 8 persoane. Băieți, acolo un share nu mă supără. Un like acolo frumos, elegant. Decât dacă vreți voi.
Mă spăr. Extra thick. Gucci. Numet? Mersi de activitate, băieți. Adică vreo 17 like-uri în 15 minute, așa rapid, 10 persoane pe live în continuu, constant, așa. Chiar, dacă ține tot așa pe activitate mereu, o să fac live-uri des și episoade mult mai dese decât live-urile. Da, e. Fac premiere și așa mai departe. Pentru că mă susțineți. Nu mă lasă să intru. Probabil suntem full. Băieți, mai așteptăm puțin. Mai jucăm 2 runde. Mai dăm un restart ca să mai intre și alții, că suntem prea full. Eu am dat la colegi. Bă, în Rebellion ai custom și? Da. Nu faci custom, că am intrat toți dacă ai face custom. Ok, păi cât suntem acum? Cât suntem acum? De like mult. Pe live sunt 10 și aici sunt vreo 16, 17. Ia stai, mai jucăm o rundă. Armel. Băieți, că toți suntem așa mulți care mă auziți și care sunteți pe live. Facem customer după runda asta, da? Câți ai pe live? Da, am 11 pe live și suntem vreo 15-16 aici. O să dau Mamă, subscribe bine, pe foarte bine. 8 conturi. Și îi spun și lui ăsta lui Deci vreau George să să ajung dea ți-ai subscribe. 12, jumătate, 13. Băi, Rebellion. Da. Faci la solo arena sau la solo? Fac la toate, bro, și la solo arena, fac și la duo arena, fac la toate. Prima oară fă la solo arena, că e... O să fac la toate. Bă, da, arena nu știu ce să zic. Mai bine bag normale ca să se uite oamenii, știi? Păi da, dar la solo arena... Eu nu m-am mai jucat pe la arena. Eu nu care Eu sunt mort în cadă, că mă blochează ăștia în zonă. nu ești mort prea în cadă. Nu ai cum să fii mort în cadă. Da. Oh, fuck it, my phone. Try hard, by the way. A intrat un coleg. Prea mulți. Băieți, dați toți live match și uitați, intrați toți pe live ca să vedeți codul de la custom, ok? Vă aștept, baftă. Ok. Toată lumea live match ca să vedeți codul de la custom. Și intrați la mine pe live ca să vedeți codul, da? Vă aștept, baftă. Solo arena. Acum vedem. Deci toată lumea dați live creativ. Salut Mihai, pot să joc și eu? Da, poate toată lumea să joace. O să fac customer pentru că suntem foarte Faci mulți. la solo arena? Nu știu, vedem acum ce facem. Da. Facem custom, da. Sau două arena ceva, nu știu, faci ce vrei. Dar chiar mă două arena ar fi ca lumea dacă facem. Bun, hâț. Scrieți acolo pe cea, băieți. Ce... la ce facem? La arena sau la simplu? Dar eu zic că la arena nu o să ne... Nu știu, gen... Nu o să mai privească, gen, nu o să stați pe live, gen. Ca să uitați. Solo simplu sau solo arena? Solo arena. Sau am putea face două arena, gen să... Sau solo, cum vrei tu, nu știu.
Bun, știu că nu mă mai auzeam. Nu e rip, bă, băieți, nu e rip. Dați acolo un like, să facem și noi 20 like-uri, 30, câte putem. Solo sau solo arena, bro? Că eu nu înțeleg din toate. Băgăm solo arena, bro. Bro, tot aia. Gen nu scade prin Ce băgăm, ce cod? Nu. Codul este 1324. Cât? 1324, care e moderator pe live să spameze acolo codul. Care e moderator pe live? Să spameze codul. 1324. Sau 1, da, 1324, da. 1324. Hai. Bă, cum naiba ai 86 de player care au codul ăsta? Oare nu toți de la tine, ori nu știu, pui mei. Nu mă, e bug de la ei. Ai bug? Gata, mai spus că se vede. Ah, ok. Bă, și trebuia să plec prin oraș acum, da, e. Băgăm niște customuri. Și dacă e, mai facem live diseară. Diseară facem live tot cu customer, dacă vreți voi. Nu da start, nu dau, mai așteptăm puțin. Bă, și ce voiam să plec prin oraș să-mi trag piciorul. Lăcuci. De la 3 minute. Da, bro, când se strâng 3 minute, adică în 2 minute fix. Pierzi puncte? Nu le pierzi. Pentru că la custom nu se pun punctele, nici dacă le faci, nici dacă le pierzi. Păi dați acum un share, să facem cât mai multe persoane pe live, dacă vreți să jucăm la endgame-uri la custom-uri. Seara sunt afară cu Agica. Am înțeles. Ia să vedem, care n-a dat like până acum, că știu că n-ați dat mulți dintre voi. Dați acum like, băieți. Intrăm la recomandate și avem mai multe persoane pe live și avem și mai mulți oameni în custom meciuri. Facem și noi 20-30 de persoane pe live, nu da start. Mai așteptăm până la 3 minute fix aici. Nici 2 minute nu, sunt fix. E cu reguli sau fără? Deocamdată vedem cât suntem. Dacă suntem peste 20 de oameni la custom, o să jucăm cu reguli. Dacă suntem sub 20 de oameni la custom, jucăm fără reguli. Te-ai bă că mi-a dat crești că mă bagă din nou. Vă vreau să te uiți, la 3 minute fix am zis. Din s-au făcut 3 minute, am dat start. De 23 de like-uri. Hai, 30 de like-uri facem? Da, se întrerupe live-ul? Că vă zic puțin aici la asta că se întrerupe. Bă, mi se vede destul de bine live-ul tău, adică n-am ce să zic. Știu, mie se întrerup sau puțin. Dacă se vede bine, ok. Vreau sezonul 4 apoi, crede-mă că toată lumea vrea. Start. Sunt 3 minute? Nu vreau, încă 10 secunde. Ciclul încă ăsta vreau. Nu da start. Hai că mai așteptăm puțin, dar intrați și voi mai rapid. Bro, șterge mesajul, bro, că ți elimini moderator. De ce dai link-ul de la alții? Nu mai dai link-ul de la Mitsu. Cod să bară jos Rebelion. Apropo, da. Hâț. Am o întrebare, tu e cumva vreun ban gen dacă îți folosești doar cineva cum se cheamă, codul fără să-ți cumpere ceva sau? Cum? E vreun ban dacă folosești cineva codul fără să cumpere nimic? Nu, de ce să iau bani? Nu, gen bani, nu bani. Bani? Nu. Da. Eu doar dacă cumpăr ceva. Oh. Salut, Răzvan. Gata, intră Răzvan, acum se dă un dislike, fii atent. E cu reguli, dacă suntem peste 20, da, e cu reguli. Hai că nici mi-a dat... Nici mi-a dat ceva crash. The fuck? What? La toți a dat crash. Looks like Păi all the da. battle bosses
Bro. Fă din nou și dai direct start. Codul este 1, 2, 3, 4, băieți. What the heck? 1, 2, 3, 4. Da. De ce dislike? Nu știu, mă, Răzvani, că mereu când ai intrat tu pe live primeam câte un dislike și am zis că tu nu dai dislike-uri. Iar îmi dă. Bro, păi nu merge să fac custom-uri, că mergea. Lăsați codul. Am dat rapid start game ca să vedem dacă ne bagă. K views la un videoclip cu ambulanță neagră, lol. Da, știu. Bro, e... Nu știu, are... Bro. Pune alt cod, fă un alt cod, din litere, fă... Nu știu dacă avem prea putea. De imposibil să nu mai am acces la custom-uri. Nu merge cu cifre, mă? Ia stai merge. Da, bă, cu cifre nu merge, mă. Nu merge cu cifre, Păi mă. ți-am zis să fac cu litere. Facem cu litere, mă. Cu cifre nu mai merge. Înainte făceam numai cu cifre, că pe alții dădeau caps lock dacă făceam cu litere, da, e ok. Atunci băgăm cu litere. La solo arena. Tu scrie acolo parola de la NASA, ce scrie acolo? Da, păi stai să pun ceva mai mic, mă. Pun H-I-T-Z. Parola e hâț. Vezi că la arena te dă afară după ce ai murit. Da, bro, dar n-avem ce face. Aia, încercăm un match și la arena și după băgăm la solo-uri. Nu merge cu cifre, da, știm. Am aflat și eu după. Suntem 8? Așa? Ok. Hâți atunci. Hâți cu lapte. Da, băgați acolo codul, băieți. Suntem 11. 13. Arată tot 11. Atunci bag. 13, da. Codul e hâți, băieți. Codul e hâți. Cu litere mici tot. Și nu uitați acolo, nu se bate o rebelion pe shop. Hâți. Și tai ceva de cumpărat. Repo ăsta. S-o merita repo? Ok, da. 300 de V-Bucks, ba, și mai rămân cu 300. Să-mi spună, spuneți-mi băieți în chat, se merită repo? Nu mere, ba da merge. Codul e hâț. Asta e codul. Se merită repo ăla de pe shop? Da, chiar așa, nu uitați un follow pe Instagram acolo la mine. E în descriere. Se merită, nu se merită. Dansul cam super. Hai că dau dacă e. Nu mai dau, gata. Codul e hâț, băieți. Băgați codul hâț la Arena Solo. Și băgați codul Nu se va justi Rebelion pe Item Shop. Care îl bagă primește un win pe Fortnite. Cine bagă codul Nu se va justi Rebelion, jocul și facem un win. Până la cât lași? Adică când ai start? 3 minute? Codul hâț pe Arena Solo.
Hai, mai aștept un minut. Da, mai stăm un minut, băieți. Nu vă grăbiți, că o să jucăm. O să mai stăm 40 de minute, 50. Așa că mai băgăm vreo 4-5 meciuri de customer, Blanaos. Gata? Din start? Dă-i. Hai că nu mi-a dat erori. Bro. Cred că Fortnite-ul face ceva update-uri acum. Că Dă-i la normal atunci, dă-i la normal. Încearcă nici la normal nu merge, bro. Pentru că fac ei ceva, doar la down trap merge. Ia stai. 2 secunde, băieți, că e ceva de la Fortnite aici. Nu înțeleg de ce. Îi facem clip cu fățăul tău? Nu știu. Nu cred. Bro, e ceva de la Fortnite, bro. Așteptați puțin, băieți. La solo simplu merge? Dacă nu merge nici la solo simplu, înseamnă că e de la Fortnite. Încearcă la solo simplu. Nu merge. Nu merge nici aici. Fuck it. Bă, Romeo, de ce le-ai ascuns pe Răzvan în 37? Lasă, bro. Că poate scot moderatorul. Și am și pe bagurile tale. Dar la Team Rumble merge? Bro, e de la Fortnite, bă. 100 în mine de la Fortnite. 17 PL. Respect. 20, da, e ok. 2. Păi băieți, nu merge. Încearcă pe 2 fil. Stați așa să vedem dacă la Team Rumble merge. Și băgăm la Team Rumble dacă merge la Team Rumble. Fortnite-ul ăsta... Da. La Team Rumble merge, băieți. Jucăm la Team Rumble. Hai. Băgăm customer la Team Rumble. Pentru că... Fortnite, de ce nu? Ce căcat e asta că nici n-am jucat în viața mea? Te bați gen 20 de 20. Căcatul ăla. Da. Hai. Doar ăla merge. Fortnite-ul face update-uri cu solo cu 2. Nimeni nu poate da face de la Endgamer. Păi stați așa, jucăm un meci 2 de ăsta, să vedem cum e. Codul e... Cod de shop, băieți. SHO păi la Team Rumble Field. La Team Rumble Field, băieți. Field. SHO pe ăsta e codul. Ne-am dat și mie un moderator de ăla. Un moderator se primește ori la 1 euro, ori la activitate pe 3-4 live-uri, dar mereu activitate, solo 2. Și dacă tot am pronunțat cuvântul shop, hâț. Hai, facem 20 măcar. Bă, Răune, ce făcuși, mă? De ce îi dăduși? De ce l-ascunsești, bro? Nu trebuia să-l ascunzi, bro. Puteai să îi dai de asta. Ori elimină comentariu, pentru că a făcut doar o dată. Succes cu cariera, mă apuc de Twitch, am încercat și o dată și am avut. Vreți să facem live-uri pe Twitch, băieți? Ați băgat toți codul SHO-ul? Câți? Dacă ați băgat e ok. Acum așteptăm 20 de ani aici.
Bă, mai bine ar ca în game-uri în cazul ăsta. Da, crezi și eu. Stați, ne jucăm așa, bă, câți am intrat. Băgăm așa un match după. După băgăm endgamer, dacă tot jucăm la Team Rumble, jucăm pe degeaba. Gata, suntem 5 contra 6, 5 contra 7, e clar. Hai, salut! Da. Interesant. Mamă, să mor eu, ce feeling am avut că intru cu tine, să mor eu. Ce faci, Mihai, măi? Salut, rebelioare. Salut! Mamă, ce feeling am avut că intru cu tine, rebelioane. Eu sunt în rebelion, frate. Aolo. Ce faci, Mihai? Nu ne-am mai văzut de la școală, tu ai mai stat la religie? Și la sport? Nu. Unde Am plecat. mergem? Hai, Tilted, mă, dacă tot avem A, de bas fapt, aici. stai, că avem Tilted putem Bam. să mergem undeva. Hai. Tilted. Mergem doar tilted? Dacă vreți voi, da. Fiecare unde vrea. No. Ăștia, prietenii mei, se duc în Paradise și au Bă, plecat 150 de împreună. kill-uri avem de făcut, deci... Ce-mi place mie, Teltedu. Bă, mamă! Mamă, să mur Bă, eu, ce-am rebelion, găsit. cum te duci? Veniți, Tilted? veniți să mur eu ce-am găsit. Un skin Eu am de găsit ăsta un rar. Fortbyte. Am găsit un skin rar, bă. Un de-ăsta, un archetype de-ăsta roșu de la Nintendo Switch. Unde, mă? Aici, la mine. Ce e ăla? Bă, Un skin rar de pe Nintendo am găsit un Switch. Fortbyte. Și ce-i cu el? Se întâmplă ceva dacă le iei? Nu știu, dar dacă vrei să vii să-l Spate. vezi. Mă rog, unde era? Unde era de la rog? Unde, mă? E aici, uite. Unde-i, bă, plecăm? Am găsit un Fortbyte, dar nu pot să-l iau. E, bă, colegul meu, mă. Vreau să vorbesc cu prietenii mei să văd unde s-au dus, dar trebuie să dau mai încet ca să nu se audă noi. Fără stream sniping. Undeva Cu în toate, urmă, cu ce vreți. Trebuie să facem 150 de kg. în Paradise. Mamă, ce trick shot-uri aș vrea să dau cu asta. N-ai voie să mai schimbi mai. Ba, da, cu ce vreți, că ăsta e Team Rumble, nu mă supăr. Rebelion, ia uite-te în spate. Maru, vino la mine dacă vrei oară. Nu am arme, nu am arme. Poți să te uiți pe live? Bă, haideți să găsim un loc unde să ne batem, gen, o fi nasol așa, 7 contra 5 să facem ceva, zic eu. Hai, că ai o solid dacă e ceva. Da. Păi hai, bă, să ne întâlnim undeva. Atunci. Gen, nu tragem direct, să vedem mai întâi, gen, stabilim Cu locul. ăștia în Paradise. Hai toată lumea să ne întâlnim la, gen, lângă Salty Springs acolo, în cercul ăla. Hai, toată lumea în Salty. Bă, sunt și astea hot drop-uri la Paradise. Dacă la oră ți-ar toată lumea Salty, ne batem acolo, că trebuie să facem 150 de kg totuși. Mamă, cum era grapplerul ăsta. Not material. Trebuie să băgat iar grapplerul? Ia uite bile. Pe modul ăsta. Ah. Uite bile. Merge cu asta direct. Mamă, Pam, știi pam. care-i faza? Că e super ușor să le iei prietenii. Sunt fort, hai, fort. Deci lângă Salty ne întâlnim, da? Da, acolo. Aoleu, ăsta are rocket launcher. Deci să înțeleg, ne putem bate direct, da? Nu Da, e da, nicio da. chestie. Am găsit un fort bike și l-am luat. Eu am găsit în Tilted un Fortbyte, numai că n-am putut să-l iau, că trebuie neapărat cu ceva de la rock. Am văzut riftul tău, îl văd riftul tău, Cristi. Un emoticon, trei. Păi ai zis că-ți dai rift. Bă, ne batem din prima, auziți? Ne batem din prima sau nu? Da, da, Hai da. să-i distrugem pe prietenii mei, că Deci îl văd că ai... Mario, unde e rămas? Ajutor la mine, vă rog! Mă bat! Mario. E clar, o să mă... Bă, ăștia dau skin
mai prost, Mario. Până dimineața s-a trezit dulce țară. Quizy, ce făcuși, mă? Ne batem din prima, bro, nu fac nimic cu Easy. Dar cum te-a luat așa pe la spate? Nu, bro, mă băteam cu ei, că sunt toți aici. Haideți și voi. Uizi, Acolo sunt nu prietenii mai mei. trageți în moș. Nu știam că-s prieteni. Mamă, ce Băi, băieți, aveți ceva de chill? Unul salti, unul salti, unul mai salti. respawn așa puțin. E unul salti. Sunt 5-6. Hai, bă, nu mai îmi dă Bă, frate, cum știu campierul ăsta jos, te rog, Cine frate. sunt ăștia de aici? Eu Aaa, nu-mi stal. Cristi, rochelam. Batu, auzi? Mă bat cu ăla în salt. Mă bat cu ăla în salt. Bă, frate, dar nu mai îmi dă respawn. Bă, Mario, ce zici cu ăla de salt? Nu știu. Uite, bro, contra... În sfârșit. A plecat. Mamă, au venit odai cu Darius, ești nebun, să mor. Să mor. Hai că îmi dă len nici alt, poate hărținicul. Cât bulan ai avut Mario, că sunt toți... Era și ăla din spate care trăgeau, era Am blocat help. Bă, băieți, aveți glanț de cea gal și era să-l omor și pe alba asta, dacă a construit. Da, poți să vii... Poți să vii lângă... Bă, Adineau, e rebelion, Adineau l-ai omorât pe Mario. Aș vrea și eu, Vlad. Mamă, l-a omorât Mario pe ăla. Care are glanțe de pan, vă rog eu? Am 4, frate. Deci, Nu ok, știu, da. clar. Minus 41? Mă, după aia tu. Yellow ăla. Unde ești? Cristi, unde ești? Lăsați-mă să-i dau flick, lăsați-mă. A, e clar. Cristi, unde sunteți, bă, Cristi? Da, poate mică glanțe de În shotgun de mijlocul aici. de... N-am materie. Vin la voi să-mi dați glanțe. Unde sunteți, bă, că nu știu? Am material. În pădure? Care pădure? Spre Frosty sau spre Paradise? Sunt și eu aici. A, uite, îl văd pe unul. Mă omoară, frate. M-a bătut, Weezy. Păi nu... Rapscalionul am. Hai că îmi dă unul. După cine pula mea trageți, știi? Uite mai. Parola A, asta. uite, văd un aim, văd un aim, văd un aim. Oh, bro. Sunt în pădure, fiți în pădure. M-a omorât chiar, Weezy, pentru că el are flash să mă advance. În pădurea spre Paradise, acolo sunt, omule. Îmi place să joc așa. Da, la
Ai unde naiba, frate? Care de jos? Că nu e nicio pădure de jos. Hai că pădure. Doamne, dar ce prost rău. Deci ceva mai... Are logică ce spuneți, bă? O întrebare, e rebelion. Ăștia spun că... Ce spun că? Spun că ăștia spun că sunt într-o pădure, una de... și sunt două păduri, una de mai sus și una de mai jos. Și care sunt alea două? Doar mai trage la bază, mă. Oh! What? Fucker. Mamă, aveam căcatul ăsta de campfire. What the heck, dude? Dude. Oh, două biguri, nice. Mai arată-mi o dată. Hai că nu-i dau hits, no. Nu e nicio cază. Acolo am fost! Și la mine de mai sus sau de mai jos, în același nivel, spune tu, în pădurea cu alune și în pădurea cu fistic. În pădurea cu alune și în pădurea cu fistic. Nu fix în pădurea cu alune unde e. Păi, bulangiu infect. Mai pula. Fix aici, domnule. Bă, ăsta, care e aici, nu stampam. A, uite-l pe Cristi. În pădurea cu alune și în pădurea cu fistic. Ai, bă, nu, încătează, dă-mi... Da. În pădurea cu... Bă, ăsta, să nu trage neimul ăsta. Uite, dă mie bici. Ma. Uite-l pula cum stă. Am zis. Adele pula pildă. Mamă. No, da. No, dai. Hai, Belito, că ți-am dat cap. Te-am fire, da. Mi-a făcut să încerc. Acum mine mă Jucăm până mâine aici, o. Să știi. Jucăm până mâine să facem 150 de kg. Mamă, ce cap. Oh, easy! Nu trage că e... Ai văzut easy? Echipă, nu trage în el, nu trage. Trageți mă în adversari. Am văzut de la 10 HP ori la E clar. It's Claros, by the way. Dar Darius, tu prin ce vorbești It's cu ăla? claro, bro. Messenger, prin WhatsApp. Aia nu l-am bine. Nu ai bine, vorbește e prin Discord dacă se aude un ultimul alt. Pe Telefon. Telefon, da. Păcat că ăștia sunt morți în cadă, frate. Că ce am omorât eu. Hai, bro. Care are materiale să vină să-mi dai cu mine, ca să dăm un nivel. Bine, mă, dacă tu vrei cu pampul nou, mă. Vrem eu un car. Hai că da? Tu vrei cu pampul, joacă cu pampul, bro. După băgament, că mă transformă toate. Nu,
Eu eram rapscalionul. Pentru că vreau să dăm în zonă, dar n-am materiale. Trebuie să Hai mai că by the stăm și way. noi până mâine aici. Nu, păi se apropie zona și după băgăm mendimuri. Păi dacă stai numai acolo... Holy shit. Țintă de caca de acolo. Stai bro, lasă-mă și pe mine să îmi fac și eu ăștia aici, ha? Da. Păi da. Băgăm mendimuri, băieți, că văd că cu customer nu se poate. Uite cum vine pe la spate cu aia. Da, știu, Mario e nesimțită, dar știu cum Mario e colegul meu, hai să-l bate. La școală unde? Ca să știu La și tot, tu. la tot. Stai mă, Toți playerii aici. în București unde? By the way. Lecuci. Eu l-am Care și de unde tragi cata dar. Da. Hai să bam. Mario, ești nesimțit rău. În pădurea cu alune și în pădurea cu fizic. Bă, Eu tot rămân șocat, bro. face până se niște rime, e unul pădure, un prieten de-al lui. Legendary Weapon Eliminations, Stun. Eu am 12 kg, voi? Acum l-ai omorât cu spăsăle. Eu nu. Credeam că există respawn, bro. Ia mă, dacă vă credeți buni, unde sunteți? Avem 51 de kill și noi suntem 17 oameni, bro. 5 oameni. Noi avem mai multe kg decât eu. Yellow ăla. Are ăla ca să știm și noi. În pădurea cu alune și în pădurea cu fistic. Nu mai șmecheri. Alba Stark mort. Conținut de calitate. Quality content. Să nu jurăm. Bă, Rebelion, ce faci tu aici cu abonații tăi e quality content. Hai, l-ai omorât pe știu și Mario Rebelion. O oră, deci o oră de Team Rumble. Cel mai mare. Ia uite mă, 2 pe 1. Cel mai... Unde ești tu, mă? Cristi, hai vină unde ești. 3, 2 pe 1, Mihai. Cristi, Emil. unde ești? Ia uite. Unde ești, Cristi? Uite-l pe Cristi, Cristi ești în spatele tău, Cristi. Oh! Mă omoră Mihai pe mine. Salut, Eddie. Eu am 12. Voi câte kill-uri aveți? Eu am 17. 12. Fără material. Mamă, kill-uri cu am cât fără să... Live. Dăm live, băieți? 5 kill-uri. Nu mă, mai stai. Hai că mai stau 2 minute și dau live după. Ia mă, că mă plictisesc și eu. Mă bune, Mario, nu mai asta știi să faci când te bat, Mario. Dacă te bat,
Mai știi că pe vremuri eram și activ la tine? Da, știu. Dar nu mai prea ești. Nu prea mai ești. Ești. Am două. Băgăm în gamer după asta, da? 25 de persoane, 25 de like-uri. De killer, sorry. Hai să las. What? 2 cu 20, bă. What? 2 pe mine. Mamă, știam. Acum de pickaxe. Vreau și eu să trag și eu să fac. Vreau și eu să fac tricuri, bro. Și nu merge, uite, știi că omul vine să-mi dea pickaxe-uri. Tot în apropierea aia să dau chiar trick și de alea. Hai, Fan. Iarăși din alea cu asta. Am ce să pun la motiv. Să mă vreau să dau și eu tricuri. Sunt și în perioada evaluării. Da, adevărat. Asta da. Albastone. Mamă. hai. Câți kiluri ai? Să mai bat. Eu 29. Mamă, ce nădă. 30. Bine, hai să fac kill-uri și fără tricuri. Am să fac niște. Asta joacă cu RPG-ul. Pula mea, ce joacă? Nu joacă RPG. Rebelioane, tu câte kill-uri ai? 31. Eu am 22. Eu 17. La română 50 și la mate 50, bravo. Am luat la română 10 și la mate 8. Bă, bune, trag, bă. Hai, bă. Noi. Tu să faci și tu de spat sau de două, că poate merge. Eu. Zici în teze, nu? Că eu în teze zic. Nu știu la ce te referi acolo, dar mă refeream la teză. Hai. Oh, grație. Care pot face așa? Coleg, da, mea. Zici că e la ore de masă. Ce? Să tot o cap când te faci așa. Dar veniți toți, mă. Hai că n-avem o să Vede te și el în chat, nu e prost. Cred că nu pot să citești chat-ul. Trebuie să-i zic eu neapărat. Știți că acum frate, chat-ul. spune-i tu pe live, că te-au Hai să dăm live, oameni, vrei bătăcă? Dacă Lasă-mă, în că mai avem special la 30 bătăcă e ok. kilori. Mai avem 49 de kg de făcut acum. Le Da, facem mă. imediat. luat de shotgun. Așa e 6 de ok. Bine, hai să dau fără Asta e tricuri una ca să și se una termine mai alta. rapid. Mă, Aveți gloanțe de shotgun, Mihai Rom. Ai gloanțe de shotgun. Hai Rom. Hai că Mihai Rom așa. Bă, ia doi factini. Da, știu, am luat gloanțe de shotgun. E clar. Bitcoin. Nu știu, dacă ai, da. Dar n-am ce face cu ei. Unde-i mă Cristi? Pă bune? Câte kill-uri aveți? 41. Mario, câte kill-uri ai? Am 25. Câte kill-uri ai, Mario?
Băi băieți, gloanțe de shotgun aveți? Bă, ce de Da, frumos. Bă, bune, bă, Mario, ți-am mai zis, dacă vrei să te bagi, bate-te față în față. Nu uitați să dați cu mare voi să facem și noi 30 de like și gata, imediat să terminăm și noi asta și gata, băgăm noi de mare. Alba, Nu mai am gloanțe de shotgun deloc. De fapt, bă, bani niște soluri ca să mă mai prind și eu pe AIM și pe d-alea. Te învăț cum să minezi și apoi îi vinzi la bănci pe bani, adevărat. Hai că sunt eu de la, nu sunt eu de la. Cristi e mort. Cristi e mort. În cadru. Cel mai mare mei. Am înțeles. Pă bune, Mario, pă bune, nu mai asta știi să faci, să dai snipe și să vii pe la... Abra, acum mai avem puține kill-uri de făcut, faceți-le repede, mă. Care mai închef să mă aștept. Hai că ce n-ai gloanțe. Ai, cu countdown aici. Mai bine. Cel mai mare mei de Team Rumble pe care l-am jucat. Și cine o Hai să că mai moară am după countdown, o să moară de tot. Hai să construiesc toate materialele pe care le-am. Nu. Hai, mă. Construiesc peste tot materialele, ești nebun, ca să le fac pe toate mai rapid. Hai, bro. Am câștigat. Bine, bă! GG. Bine. Nu vreau n-am nevoie de bani. De kill-uri, GG. 65? Bun, gata. 26. Uici. Și acum ce facem? Bă, cred că bag un solo și Acum după ce facem face endgame. Rebelion? Ce Sau să băgăm endgame. Endgame. Nu, foarte. Băi, Rebelion, vezi că mâine e World Cup-ul, cum facem? Nu știu, mai țin și eu puțin live-ul ăsta și gata, închid. Nu-i de asta, dar zic că faci live cumva la World Cup sau nu? Da. Deci mișcă prost, nu? Plus că de chiar are în endgame-uri acolo. Da, fă și tu live. Aș face, dar nu știu dacă aș avea oameni în primul rând. Ai tot 1400 și ore abonați. Ai oameni. Bună. Am înțeles. Electroneu. Da, bună. Bă, Rebelioane, tu cât ai luat în teză? La care? Ce? La ce materie? Nu știu, că la română încă nu ni le-a adus. Nu ni le-a adus peste o zi la mate. Am luat la română 10 și la mate 8. Și eu tot 8 la mate, am luat 8,3. Cum e versiunea 4? Ai, 11. Ole, ole. Cum fi să fie? Mi se Ce blocă sensibilitate ai? Imediat are setării. Înțeles? Hâț. Dai pauză, știți. Mă, ce-am un chef așa de KFC.
mafia. Iar vine iar spuneam. Auziți? Trebuie să moară registrul ăsta. Taci. Caza că eu nu văd mai nimic, știi ce? Ia. Vreți să vă zic de ce? Ce vrei, bro? Auzi? Omul asta are probleme în toate. Auziți copilul? Da, mă, da, te auzim. Are niște probleme. Băi, Ca măta. Salut, Tifi. ce se aude pe fundal? Gata, scăzut la... Ce se aude? Ce se aude? Anime-ul? Scăzut la 2 persoane, gata. Oh, bă, n-ai bilui de aici. Cimarosa. Băi, da, azi găsim, mai... Băi, ăștia. Alo, mă, da, vă știu cum Băi, Nicol. Gata. Uite, sunt către ele, că facem noi 30 hâți. Dați acolo un like, băieți, facem noi 30. Bine, că eu nu pot să nimic, am fost... Eu am fost să-mi iau ochelari, prostule. Și nu văd nimica, că mi-a pus pe cătă să nu văd nimic. Și nu mai văd absolut nimica. Și mă joc cu ochii închiși. Chiar am un HP, asta nu rămas. Dacă câștigă Rise, stai fac o dedicație. Da, Edi. Rise, dacă vrei dedicație, bate-l pe Hai că Rise așa. Aș tu scrie? Nu am chef să-mi fac. Puteam să-mi fac de mult, dar n-am avut chef. Nu-ți mai fac dedicație, plus. Nu mai vorbi, frate. Ok, Încerc și eu să mă concentrez. Da, încoală de concentrație, trebuie ți-a concentrație la vârsta ta. Nu mai pot. Mă auzi? Desene, bă, dacă Am bat. Pe la ce oră începem noi să încercăm? în cine? După amiază. De la 2, 3. Da. Păi de ce ești ei? Sau dacă vrei tu, începem de la 1. Am o veste pentru Nu, tine. nu, problem, Bă, dacă vrei să fie seara cu mine la 7 în bilete, vin. Am bilete pentru că e show-ul ăla, știi? Am bilete și așa, Vrei să fii cu mine, am bilete, bă. Omul mă sparge. Fă și tu cont de screen ca să-ți donez. Mă sparge pe vorbit să-mi trag. Hai că-mi fac cont de screen dacă tu vrei să donezi. Skrill transfer internațional de bani, hâți. Da, se vede că am intrat, dar mi-a făcut cont. Ești fiul lui Lino Golden? Maria Fresh. Cu Maria Fresh. Cu Maria Fresh, băi. Îți donez când îmi iau un paysafe. Păi nu-mi donați pe paysafe, donați-mi doar pe PayPal dacă vreți. Panou de comandă, plătește online, luați-vă un card de plătit, preplătit. Păi și eu cum dau asta de la asta, mă înțelegi? Îi dau mă lui pe asta.
Cum trimit link-ul de la Skrill? Cum să duc să ia pe lângă, nu știu. Hai că... Nu s-a despărțit. E clar. Cum dau mă link-ul de la Skrill? E-mail-ul, nu link, e-mail. E-mail? Ce-și dă e-mail-ul, bro? Nu-l dau. A, păi dacă e cu e-mail nu dau, că de la e-mail se află ușor parla. O loguci. Bă, da, pe Skrill trebuie e-mail, bă, Wiz. Trebuie să dai e-mail-ul, neapărat. Eu nu știam asta. Dacă vreți să întâlniți Brădănează cu... Ia uite, fix acolo, tai pe stream. Da, spune n-ai bătut în loc să spun eu. Uite-te acolo la Skrill. No, nu dau bă e-mail-ul, dracu. să oprești microfonul ăla, că e enervant. Nu, bra, nu dau, că se află ușor pe de la mail. Și nu mai am nici cont de Sau tot. sau ce ai tu. Bine, dau mail-ul, dar... Nu vreau să-mi pierd canalul. Poți să plătești doar cu PayPal și PC, bro. Salut, Sebi. Bă, să mă piși pe lagul meu, coaie. Să văd cum transfer Skrill pe PaySafe. Hai. Transfer, nu mă interesează, bro. Ține pentru tine, frate, banii dacă vrei. Dacă vrei să-mi donezi, orice donație e binevenită, frate. Fiecare dacă vrea, dacă nu. Da, v-aș recomanda mai mult dacă vreți să-mi donați pe PayPal. Pe PaySafe s-ar putea să nu primeți banii. Să fac un pampulă. Mai sunt niște bug-uri pe alea mici. Pampulă. 28 de like-uri. Facem mai 30, încă 2 like-uri. Donezi bani. Ok, bro. Faci cum vrei. Da, mă, ce faci? bine. Am luat tot pentru la mare. Tu mai dă și Bro, păi dacă mergeam acum în oraș și îmi luam PaySafe, că uite, am uitat să-mi iau. La mare. Dă-mi și mie mesaj pe Discord mai vreme. Cum bag bani în PayPal? Nu știu. Oh, spuneți. Cardul. Cu cardul, da. A, tu ți-ai dit tu, mătii. Da, frate, ce ai, ce ești nebun? Bă, deci asta e fenomenal. Da, hai. Am încercat. Mai dai mod pe activitate? Da, mă, da, dau mod da, pe da, activitate da, și da, pe da, da, da. PayPal. PaySafe, ce-o fi. Să-ți dau imediat după rând asta. Pe scenă. E puțin că după rând asta. Asta spun că e unul Spike și nu mai știu cine vine. Bă, Zeu, vezi că eu nu pot. De la 5 mă duc și eu pe afară. Hai că i-am păcatul ăsta, bă. Ursul morții, mă. Bravo.
deja. Eu nu mai înțeleg ce ai nimic de aia. Mama, am luat Iconic de la Striker 5 euro. Da. Dacă mai contă după 4 luni să-mi zici. Cel puțin toți care dau conturi sunt fake. Toți. Nu spun că Striker e nesimțit, dar și el mai dă scammer. Pampule, unde? Lasă, când câștig să vezi ce bag. Bă, e Rebelioane, mă auzi? Da. Nu, frate, ce ai? Bă, Sharky, mă, ce dracu faci tu? Bă, e Rebelioane, nu puteți mă să vezi jucata. Aia, facem live. Ma, ți-a făcut o cum pe tine. Ce mă? De ce nu veni jucata? Nu înțelegi, mă, că fac live? Păi da, dar atunci nu făceai, că e să vă... Făceam, bro, e abia începusem, cu 15 minute înainte. Poți doar cu... Nu mai ai învățat? Bă, Gabi, Ce? vă arăt un pâine, se sperie, gata. Și ce a făcut răspa acolo ea? Ce a făcut răspa în oraș? Hai mă, Sharky! Da, mă, da. Ce a făcut răți? Ce, bă, la plimbare în plus, nu știu, că este mai mică în față. Mamă, ce petrecere ați dat acolo să mor eu la plimbare, bă. De-aia nu vreau să vin. Bă, Sharky cu World Cup-ul acum rămâne. Ce? Cu arena alea cu 300 de puncte cum rămâne. Păi, trebuie să-ți fac? Să mă ajut. 5 euro. A, 5. Da, acum ce. Păi nu te mi-ai zis, bă, la școală că îmi dai 5 euro. Adică am zis că-ți dau. Hai, n-ai zis. Hai, n-ai zis, tot trebuie să-mi dai. Câte puncte ai? 270. Ăsta e Sharky, ia uite-l. Ia uite-l. Foarte lung. Shark the Beast. Intră și Gosu. Că așa voi eu. Băi, Rebelioane. Haideți, uite-mă la mine. Ăla. Are 16 HP. Da, știu, dar mai șoc cu el. Așa. Bag mai neau youtuberul 4 ca să ai noroc. A apărut? Am și uitat de ea, naiba. Am și uitat, bro, de ea. Uite, bă, că a apărut.
Hai, bro, acum nu mai joc, bro, că îmi dă dură strapă, nu mai pune strape. Bă, Gabi, ai jucat cu Padang? Acum nu mai joc, bro, uite-te aici. Ța. Gabi, jucăm pe live Padang Volki. Jucăm cu Padang Volki. Rog, bine. Dacă ești picant, ridic o mână în aer. Funny fact, eu să fluiere tare, tare. E loc pentru toată lumea, nu pasă ce spune lumea. Edi te va învăța să iubești cu inima. Hai să continuăm a la playa. Poate ne spun goganii cum sunt americanii. Sau mai bine ca mine. Hai bă, Gabi, jucăm cu Padang. SOS mai Nu joc, mă, că sunt live, n-auzi. Fac endgame-uri custom și ele. Aie! crezi în inimă și hai să vezi tu. Hai să schimbi mașini pe bandă cum schimbă Andy Popescu. Dacă ești picant, ridic o mână în aer. Funny fact, Bro, da, melodia asta s-a pus pe pican, adevărat? zi și tu la Bogdan, 1 milion number one. Cu credință și răbdare faci ca șefii milioane. Dacă ești picant, ridic o mână în aer. Tare, ținut de calitate, da, zi și noapte. N-ai cum să nu îl știe, vorba de inseni. Băi, cu aia sunt pula, am scris, bă, mâini măcar. Și să fii un personaj din Game of Thrones. Știi că nu vorbesc prostii. Ne-au demonstrat asta chiar 3 chestii. Păi, mitico, eu e borozno. Bă, care Ce? care e site? Eu am fost de talent, cam atât deocamdată. Am 1 milion de mesaje pe Insta și trebuie să le răspund. Folosiți codul, adevărat, folosiți băieți. Cu mare plăcere, care folosește codul înseamnă că e foarte ușor. Credeți-mă că sunt oameni care zic că de când au băgat codul ăsta să va Rus Rebellion, au făcut mai multe win-uri, mă. Și acum nu coreau după incendiu sau așa, că incendiu oricum nu. But, așa au spus mulți. Bă, care are codul să bage Rus Rebellion și face win-uri mereu, mă. Păi stați, vezi că nu o toți. Hai, pampule! Pampule! Să merg cu mine aici. Bă, dar nu se pune zi. Bă, pamp! Bă, Rebelion, mă auzi? Da. Bă, pampule, stăteam și Bă, acolo. care e retardul ăsta de urlă? Ia vedem cât damage da. Hâț! Bă, Gabi, cine mă retardat ăsta? A zis că ruină live-ul pe ăsta, unde să-i iau. Bă, al treilea câștigă, mă, dă-și pe al treilea câștigă. Bă, uite bă, pădudica. Să mor. Să mor. 30 de like maxi, bă, Stai, băieți. bă, din gură, retardule. Dacă credeți like-ul meu, mi suci? Bă, Gabi, Nu. dă-i click pe ea. Dar ce are mă un 2-3? Secundero, când ajung la 1, mă reîntorc la 0. Nu sunt forță dar eu am bani. matricată, exact ca pasărea la propriu căcat. Apelanți și mantia ta. Bă, Gabi, eu la tine pe live. Rebelion, faci live? Da. Și am copac, ne-am cansat de Dar ce are băiatul ăsta un 2-3? Are ceva? Wow! Am parode la care să mă bată și... Săracul. Că să mai reprezint cu succes pierderea de timp. Reprezint cu succes pierderea de timp. Reprezint cu succes pierderea de timp. Cu tu-te ca oricare azi. Să nu vezi curente ca alba. Nimic cu lumea de viața e bun. Da, mă doar fix. Mamă, rebelioane, nu? Nu dai cu ei. A pune și o grasul sexual. Și asta e bun. Ia, ascultă aici, ia. Sunt aici. Stai gigant, pută la mică, că mor eu, dar nu... Cu cube, pipa plin, fac cu cote.
foc. Ne spui și la fosit, despre ce-ai vorbit. Și-ai grasule, te-ai boxat, cred că m-am boxat. Eu sunt îndepărtat. Stai mă, te-ai spus că nu Mi-a vorbit ăsta ce căcat. Ești fără valori, dar puteam mai cărat. Băi, rebelioane. Da, șeful la fel. Bă, cântă... Asta două faptelor pe... Tequila, whisky, Cântă sex. Shelly, bă, cântă Shelly. Săracul de el, îmi pare rău de el, bro. La care... Bă, cântă Shelly, mă, cântă Shelly. Că n-a avut. Rebelionul l-ai tripat? Unii sunt sănătoși, iar alții... Săraci de ei, unii nu văd. Rebelion? Ce? Care-i treaba? L-ai tripat sau care-i? Cântă Shelly, bă. Nu vă mai bateți vreo joc de el, că poate nu chiar are probleme. Să ziceți mersi că voi nu v-ați născut așa cu problemele astea, să râdă lumea de voi. Da, pana mea, calul ăla să faci. Bro, omul nu realizează ca tine. I-am dat aici, câți? Rebelion, trec eu la... Nu pot. Pot. It's claros, mai bine. A făcut mai mult de... Bunica mea nu vede de 5 ani, mi-a făcut mai mult de 5 operații. Săraca. Bunica mea nu mai trăiește, bro. Să zici mersi că nu fac. A mea a murit când aveam 4 ani. Ai. Bă, dar eu de ce nu pot să fac cine pe Raivan? Stai mă, uite și... Ce mă? Zice pe live că... Uite pe live că... Stai mă, sau să alegem. Nu te aud. Mane. Zi mai tare. Uite și pe live că clicam timeout, că nu pot să scriu. De ce nu? Înseamnă că ți-a dat cineva ascunde. Asta e pentru Dragnea, nu? Bă, dar poți să nu doare în gât. Nu prea. Eu mă zic că mai pot să pute, că eu mai puteam până acum. E că nu prea mai. Faraonii. Băi, rebelion on YouTube. Da, 2020. Algo de practic. Bagă. Zeus, by the way. Joc și eu, da stăm dacă vrei tu. Ce-ți vrei asta? Și ce-ți vrei, mam? Nu-i bați, păi dă eu gen pe mine. Am așa. Ce mulți bani? Storm. Păi nu mai știu care e numele tău, că să te caut pe aici pentru toți ăștia, e greu. Dă gen pe mine direct. Bagă una pentru Dragnea și una pentru Shelly. Bro, dă-mi asta. Așa. Păi n-ai ponde și atât pe aici. E clar, mă rog în scară. Ia uite-l pe omul meu, mă dă jos.
Sau îți dau invite? Că de ce să-mi dai? Îi dăm invite ca să-ți văd numele. Sau zi-mi numele tău, bro. Sau maybe dăm friend request că eu nu prea te văd aici. Bă, facă despre Dragnea, bă. Bă, 1, 2, 3, wow, mă auzi? Poți la vieți? Exact, nu dracu. Bă, scrie Cristian Poe, Livi Dragnea, scrie așa. Mamă, bagă. Acum dai join. Pune trompeta pe multe mândru. Vă bagi una pentru Shelly. Gata, păi... A, băi, să mai joc și eu două runde de endgame și gata. Ce jucăm după aia, Rebelion? Eu nu mai joc după, ies de la calculator că nu mai am chef. Tot plânge o săptămână. Zic? Bă, Rebelion, mai ești? Da, mă, mai sunt. Mă sună toți în pula mea la ora asta. Ce vii la ora asta? Pe unde ai plecat? Păi de ce? Eu mai stau cam cât? La 5 ies? Mai stau cam o oră așa și... Păi și eu credeam că mai stau 5 minute și am ieșit și eu. Hai de Mersi, bravo. Păi, m-a lăsat la 50 HP, mine Rebelion și constructor. Foarte mult. E clar. Mă arunc. Să mă uit la Diana de Aconescu pe Insta la Părinții, e clar. Hai să nu fiu toxic, nu-i dai jos, da, tot umăr, e clar. E clar. Ți-am dat follow. Păi, mersi, ce pot să zic eu ceva? Păi, mersi, pot să zic. Uite aici, Editon, a început să te urmăresc, hâț. Bă, dar nu era Irina Deaconescu? Bă, l-am făcut rock, erai mă. Planul era să... Bă, era Irina Deaconescu, mă, nu Diana Deaconescu. Era ceva. Zic că te uiți la pozele sexy și doar sexy, da.
să zic la tine. După ce te uiți la pozele și mai știi cum o cheamă, bro. Poate zic de altceva. Da, eu strict la ea mă refer, Wheezy. I'll make you pog like that. I'll make you pog like that. E clar. E clar. O, bă, băiatul, dar nu mă mai da jos. Bă, ăsta e prost? Uite cum mor eu și Archi, du-te naiba. Ce ai făcut, mai ai murit? Am revenit, hai că te las, salut, salut. Mai stau și eu 3 minute și am ieșit. M-am uitați-l pe Storm, bro. Bro, Storm joacă prea bine, mă. Foarte bun. Cine? Storm, Alt F4 la viață. Cine e? Alt F4 la viață. Alte 4 de șmiază. Vreau să te întreb ceva. Ca să-i facă puncte la arena, că nu-i fac. Că eu vreau doar pe bani. Make it fun like that. Wheezy, bravo băi, Wheezy. Pămangana. Pămangana Wheezy. A bătut Wheezy pe alte 4 la viață. Fun like that. Alte 4 la viață, hai contra mea, îți. Acum mai joc contra player mai bune așa, pare că joc și eu mai bine, da? Mă, uite, dar ăsta nu zic. Alte 4. Amatorul. Vezi că zi damage pe-am putea. Omul nu și ia damage, e clar. Hai cu ăsta, mă joc la zonă. Hai să mă joc la zonă cu aia fotbalistul meu. Bro, dar nu mă mai da jos! Și încerc omul meu tentative din alea să mă dea jos. Da, nu merge acum. Dacă el dau și eu jos, deci nu are problemă. Bine, hai, gata să nu mă mai joc cu el foarte mult așa, hai să-i dau Fatality. Așa, bă. Nice, că joc de pe PS4 și îmi dă nou scop. Mic, Marius, toată. Bă, mai e băiatul ăla, 1, 2, 3, oasă de ăla. Nu mai bă, gata, ieși. Dar ce trebuie cu el? Păi, voiam să-l mai au cântând. Bă, dar săracul, cred că avea ceva probleme, bro. Am echipăm like that. Bă, hai de te mă. Bă, da, nu te mai saturi. Bă, la viață, Alt F4, by the way. Enigma V4 e mai șmecher. Băgați pe Enigma care știți, dar eu oricum nu mai joc pe meciul ăsta. Băieți, eu vă las, eu nu mai joc, baftă vouă. Alte 4, dar acum... Care are codul să bage pe Rebelion pe shop? Eu. Bine, rebelioane, te pup și eu.
Uzi, tu ai codul meu pe shop? Fatul la viață acceptă și Da, mi-a normal. te rog eu frumos. Să rămână, Uzi, să rămână. Apreciez. Ia băieți, hai că vă las să bată. Salut, Bă, salut. Zilu, dai Salut. cu alții fatul la viață să... Bă, dar ne auzim mâine, deci sau rămâne seara asta? Bro, ne auzim diseară, mă. Ok. Off camera, fii atent. Diseară băgăm, nu băgăm prima, băgăm meciuri de arena, dar de pe conturile secundare, da? Da. Ok. Vrei. Hai că Hai, lăsăm. pa. Bată. Băieți, și un kill aici. Eu am fost Irebelion, mersi mult pentru like-uri, băieți, mersi mult pentru subscribe-uri, mersi mult pentru share-uri. Nu uitați să băgați codul nostru să faceți Rebelion pe item shop. Pentru o viață cât mai bună. Dacă vreți să câștigați meciul adevărat, băgați codul ăla. Eu am fost Rebelion, noi ne vedem mâine. Da, mâine cu live mâine cu live seara. Cu live de seara. Mâine cu live seara. Mâine cu live seara. Gen, mă înțelegi tu. Seară, mâine seara, mă înțelegi. Eu am să Rebelion, baftă.